merito pe lumea. Ai de bine, joacă bine. Asta e bine lângă tine. Dar e bine să jucă. Să bine toată Ianca. Nu te bine să mire. Așa bine și de bine. Una de lui Salam, e zis una de lui Salam. Hei! Ia curat! Așa! Opreți-o alea! Așa! Se vede! Toți fărâmașii tăle albi țigăncele. Aveți țigănci pe aici? Albițo și famea era neagră ca smoala. Te-ai nebit să moară mama ta, te-ai nebit să moară masa n-ai avut noroc. Te-ai nebit să moară mama, bibi cu foc. Te-ai nebit să moară masa, n-ai avut noroc. Când se botezăm, dar la iarnă ce mâncăm, dar copiii ce mănâncă, joacă fotbal, dar se culcă. Te-ai nebit să moară mama, n-ai nebit cu foc. Te-ai nebit să moară masa, n-ai avut noroc. Te-ai nebit să moară mama, n-ai nebit cu foc. Te-ai nebit să moară masa, n-ai avut noroc. Capul loc. Ai măiunile de milă, n-era mică copilă. Mai iubite mititică, când eram eu grubită. Dar e bine, mă lași. Băi, gata cu muzica. Bă, lasă muzica și vreme. Vreme. Da. Hai. Toată ziua, da? Bă, vremea. Vremea. Ascultă. Ascult vremea. Bine. Timp probabil. Original. Bine. Transilvania. Brașov. Hunedoara, va fi temperatura maximum 2 grade. Temperatura căldurii. Bine. Iar Focșani, Rinu, Constanța va fi temperatura rece 7 grade. La 2 cade, la 7 rece. Hunedoara, Brașov, Tășela, Rinu, Brașov, va fi Telefer 1 grad cu el. La noi, la Ianca. Hai! Dar Bucureștiul, Bucureștiul va fi căldură maximum 1 grad jumate. Ia! Asta... Ianca. Craiova și Hunedoara va fi temperatura maximum la Povedi și Nințoare. Da. Dar temperatura maximum au rece 6 grade. Bă, ești nebun. Da. Iar în Bărăgan va fi temperatura maximum, cum ne aflăm, temperatura maximum 6 grade, temperatura căldurii. Dar la Ianca? La lui, Bărăgan, Brăila, așa. Iar Ilfov, Suceava și Ilfov va fi temperatura maximum, nu căldură, dar nici rece, dar va fi temperatura maximum, cerul întunecat, așa, dar
4 grade. Oh. Du-te, drept. Așa, stai! Asta e povida. Și așa, e povida. Și asta, crivita va fi maximum Brief. aerului, temperatura, Brief. adică din Muntez, Munteni, Brief. Câmp, Munți, da. Brief. Va fi temperatura maximum aerului, nu va nege, nu va plouă, dar 60. Hai, mai cântă ceva. Mai cântă ceva. Ia! Ce vrei tu? Hai! Aici rivine și vorba, dar nu mă știe lumea. Rivine și-am vorbit, dar nimic n-am folosit. Uita, n-o lăsa, să se oprească păia. Uita, n-o lăsa, ca să-i săriu gura. Dar eu veneam cu altul să săriuta, dar bine am venit, altul nu mai găsi. Uita, să se oprească păia. Uita, n-o lăsa. Hai mai du-te în pula mea. Ia mă, Da, la